reține atenția și eu timp de 5 minute și eu nu cred că voi schimba inimi sau concepții în aceste 5 minute, dar sper măcar să pot să motivez pe unii dintre voi. Vreau să vă povestesc puțin despre viața mea. Chiar înainte de a avea prima întâlnire cu viitoarea mea soție, vorbind de mult timp și luând în curaj și fiind în oraș, mă duc la un control la doctor, de mine mă durea genunchiul și m-am dus totuși să văd că mă durea și burta, de ce mă doare și burta. Zic și făcut mă duc la doctor, îmi spune apendicită, băiatul trebuie să opereze. Ok. Mă duc, m-am operat până la urmă de urgență. Între timp, Andreea nu știa de ce eu n-am ieșit cu ea. Ori ajuns cu complicații, am avut o peritonită, o operație care durează 20 de minute s-a transformat în una de 2 ore. Am ajuns într-un salon și pur și simplu atunci mi s-a făcut așa ca un fel. Stop. Adică eu m-am dus cu gândul la acea operație că totul va fi ok, totul a fost ok până la urmă, sunt aici, sunt viu. Doar că mi s-a părut foarte fragilă viața, peritonită, însemnând că o să dea infecțiune până la moment și poate și mă există cazuri în care mor. Dar nu acesta vreau să accentuez. Vreau să accentuez faptul că în timp ce eu stăteam în acel salon, am stat 8 zile internat. În acele 8 zile, sincer, am fost vizitat de atâția oameni pe care eu nu știam că i-am ca și prieteni. Acei oameni au fost toți de la Minus și de la biserică. Colegii mei de la liceu au aflat și ei că sunt internat, nu prea le păsat, nu știu, nu am venit niciunul să mă întrebe de sănătate și pur și simplu acolo a fost momentul meu când cuiva îi pasă de mine, nu doar familiei. Vreau să continui povestea, primul meu contact cu Amindusul. Al doilea contact a fost, am dat bacalaureatul, au trebuit să dau la medicină. Aici aveți cine trebuia să fiu un biolog marin, care a trecut printr-o facultate de veterinară și a ajuns să rămân medicină generală. Viața m-a adus prin multe conjuncturi, încât pur și simplu l-am dat, nu știam ce vreau să fac în viață. Între timp, cât timp eram la veterinară, simțeam o chestie, nu pot zic un gol, că mi s-a zis că sună serios, dar simțeam, nu știu, o nevoie, eu zic că a fost Duhul Sfânt, o nevoie de a face bine oamenilor și tot îmi venea, mai încearcă o dată să dea la medicină. Am înțeles să zic că am picat, prima dată când am dat, dar nu pentru că nu aș fi avut potențial, ci pentru faptul că eu vreau să devin biolog marin, îmi plăcea mult mai mult situația de a deveni pentru la veterinară, dar până la urmă, nu știu, Dumnezeu a lucrat în așa fel încât am mai dat încă o dată admiterea, carte nouă de biologie chimie, cei care știți, în 2 luni și jumătate am învățat, am luat un punctaj destul de mare, aproximativ 96. Am ajuns la medicină, mi s-a dus acel gol, tot bine și bine. După un an, ce mi s-a întâmplat? Mă sună cineva de la medicina veterinară, Alex, eu știu că tu mai activezi la o societate, așa, nu știu, o asociație. Ce cu Amindusul ăla? Am nevoie de un ajutor. Zic eu, ajut cu mare drag, dar despre ce vorbim? O colegă afla care calce la pământ și a avut nevoie de o sumă de bani ca să opereze în Istanbul sau nu știu. I-am zis, eu încerc să fac tot ce pot. Știam că avem potențial foarte frumos cu corul. Noi s-am vorbit cu pastorul local, cu fratele dirijor, toată lumea tot făcut. În săptămână am organizat un concert, s-au strâns o sumă de bani. Eu nu mă gândeam între timp, eu activam la Minus așa și așa, dar nu așteptam să mă ajute așa de pe o zi pe alta. Bun, m-a ajutat și cu chestia aceasta și dintr-o dată mi se zice, mi se oferă oportunitatea, nu ai vrea să fii reprezentantul Minus Timișoara. Deci eu stai că nu am niciodată în comitet. Pentru mine au venit sincer ca o provocare imensă. Iarăși sunt aici, în fața voastră, țin să zic că am acceptat acea provocare și
Și nu pot să spuneți siropos pentru majoritatea dintre voi, dar mie chiar mi-a schimbat viața într-un fel sau altul. Și vă zic de ce. Eu mă plângeam că n-am niciodată timp. N-am timp pentru prieteni, pentru una, pentru alta. În primul an pe care am fost președinte, am și cerut-o în căsătorie pe Andreea și îmi organizam nunta, eram amândoi la facultate și mai aveam și amigul, să zic așa de cap. Nu pot să zic, în primul an am făcut multe greșeli, dar am învățat foarte mult să manageriez timpul și după aceea a venit anul 2. Pe mine și aș vrea ca să pun un punct, ca să înțelegeți ce aș vrea să zic. Pe mine personal m-a schimbat amigusul și aș vrea să vă zic, vouă celor de aici, presupun că toți sunteți amigus, unii cu numele, unii parte activă, unii parte pasivă. Dacă cumva în viață veți avea o provocare de a ajuta undeva, nu refuzați. Vă zic că Dumnezeu are multe moduri de a vă lăsa să-L ajutați voi pe El. De fapt, nu are nevoie de ajutor. Dar aș vrea să vă zic așa ca și o experiență, cum i-am urmat și al doilea an, am vrut să renunț după primul an. După cum i-am zis, am avut și probleme. În primul an, în anul de facultate, în semestrul 2, în semestrul 1, am avut primele 2 restanțe din viață. Și acelea, o zic că din cauza virusului. Sincer, mi-am luat foarte mult timp, trebuie să organizez anumite chestii. Și am zis, Doamne, gata, nu prea și prea. Cam atâta, există oameni cu potențial bun. Și am făcut o chestie foarte tare, ceea ce vă recomand să faceți și voi. Bun, Doamne, am 7 examene pe semestrul 2. Eu îmi fac datoria de a învăța. Ca o paranteză, nu copiez de examene, sunt de și tu se fură. Mă pun în prima bancă ca să nu fiu spichit. Așa. Și i-am zis, nu mă interesează prin ce metodă faci, dar dacă mă treci cele 7 examene fără a-l pica și a da distanță, mă numești pe amândoi ca și președinte, că vreau să renunț sincer. Vă zic că cum am mers la examenele alea, zâmbind, curaj, n-are ce să-mi facă decât să mă pice. Zic că eu mi-am făcut datoria de învățare, evident, și țin să laud pe Dumnezeu și să zic că am acceptat orice provocare venită.